Salut și bine m-am găsit la un nou joculeț pe canal aici cu domnul Bear, Super Bear, așa se numește jocul, Super Bear Aventura ursulețului meu. Este un joc foarte tare, l-am văzut și eu. Este foarte tare joculețul, puteți să vi-l luați și voi. Este pe magazin Play, pe orice telefon puteți să luați. Acum fac tutorialul, deveni 3 în joc. B. Învață cum să bumbăcim. A plus A. Ne putem să fac și așa. Și după să apăsa. Acum ce? B plus A. B plus A. Nu! Tare! Pentru că mai puteam să-mi fac o dată, săream și bam! B! Sar! Merg! Mai mă, mergi! Merg, sar și după B! Sar pe față! Ok, acum să mergem noi unde? Trebuie doar să apăs. Ok, B, he. Ne învață cum să luăm o cutie. Apăsăm B. Să luăm cutia acolo. Haide, ursule! Ce ne învață să facem? B. What? Păi ce trebuie să facem? B, A. Hold B. Hold B, he. Aha. Hold B, he. Ok, toate am înțeles. Ok. Ok. Mergem noi frumos. Ce te zac? Vreau să fac ceva. Am văzut că poți să faci asta. Să sari în cap, în apă. Parcă ai sări pe burtă în apă. Știți că atunci când înătoare. Și bam, go! E tare rău joculețul ăsta. Facem episoadele în continuu, normal că le facem. Uite de ce ăștia sunt drăi. Și albinele. Ce găsim? Nimic. Bănuț. Le furam banii astora. Ok. Uite că am văzut înainte chestiile astea. Uite ce. La bănuțul.
mă pe ăștia. Băi, urcă-te! Băi, ești bătut în cap, urcă-te! Mergem frumos. Cum naiba ar trebui să mă urce pe astea? Băi, urcă-te! Urcă-te! Ah. Nu! What? De ce nu mă lasă pe mine să mă urce? Și pe mine. Ok. I'm ok. Gata, știu ce o să fac aici. Nu! Nu contează. E ceva... Ăsta ce n-ai băiat? Pleacă-mă de aici. Bă, de acolo că sunt bănuți mulți. Sunt bănuți mulți. Hehehe. Gata, ce mare efort. Ah. Gata, bă, nu. Bă, tu de unde apăruși, bă? Hai mă să ne batem dacă ești tare. Hai dacă te ține. Na, vezi? A, bun. Mine nu prea mă ținea, nu mă mai ținea prea mult. I-am zis, hai vină la mine dacă te ține. L-am avertizat eu. Nu puteți zice că nu l-am avertizat și asta. Shit. Bam. Da. Acum mai bine. Asta nu cred că are legătură cu ceva, cred că e un fel de, nu știu, ceva care este și un fel de joc. Așa, mai sunt bănuți pe undeva, uite acolo pe mult. Încă mașiniță. Ce? Bă, nu! Bă, ia stai tu așa. Nu ești voi nu sunteți nemicii mei? Eu cred că da. Cred că trebuie să folosesc tehnica. Nu e bine. Pe cât spune îmi pare eu că acolo o să înfruntăm un boss. Ceva, boss. Ceva prost. Ok. Mamă! Ce bine. Cred că mi-arată ceva. Acolo. Auci.
Auci. Din nou. Băgam nici că am pot să sară. Restart. Suntem înapoi la village-ul nostru. La village-ul noastre. Hai să dacă avem aici o reclamă. Avem 67 de bănuți. Nu cred că avem să mergem cu 67. Așa că hai să mergem. Iui. Super Bear Aventura. Aventura începe Super Bear. Nu vreau am eu cu engleză. Nu mai sunt așa bănuții aia mulți. Stau câțiva așa. Ba! Îmi fac ăștia, ba! Mamă, la timp atenție. Ok. Nu. Ok. Dar că nu mai arată misiune. Cred că trebuie să iau toți bănuții obligatorii, bă, frate. De ce? Cred că trebuie să iau bănuții obligatoriu. Cred că de asta nu mă lasă. Hai să iau numai acum. Cred că zic că așa trebuie. Dacă zic că așa trebuie, așa facem. Dacă trebuie să fac să iau cu bănuții. Bănuții nu știu la ce pot mă putere, că pot să-mi cumpăr lucruri. Cred că pot să-mi cumpăr skin-urile alea care le-am făcut, care le-am văzut în filmarea de la când am cumpărat jocul. Eu nu că l-am cumpărat, când l-am luat, că nu costă bani. Cred că nu pot să mergem bănuți. Într-un joc ca acesta ar trebui să... Jocul ăsta chiar ar trebui să coste bani. Pentru că jocul e chiar bun de tot. Într-un joc asta ar trebui să dai bani. Te joci. Mamă, ce aproape era. Bă, tu te ții, mă. Bă, tu iar... Hai, mă, Toro. Vino cu Toro. Grivei. Grivei. Cuțu. Cuțu, Grivei. Hai, Grivei. Vino cu Grivei. Hai la tata, hai. Hai, Grivei, hai. Hai, Grivei, hai. Hai la tata, hai. Tata, hai, Grivei, hai. Hai, Toro. Hai, Toro, bagă-te în copac cu acul, că să vezi cum nu mai scoți. Hai, Grivei, vină la tata. Hai, Grivei, vină încă, hai că stau pe loc acum, mă jur. Bravo, Grivei. Bravo, Grivete. Mai vin cu căpățâna de ele. Bravo, Grivete. Grivete e băiat bun. Grivetele ăsta e băiat bun.
imagine. Dacă găsim pe ăsta, cred că se cutremură. Ceva de la jos. Bag ceva. Băi! Bă, nu fă din astea cu mine, mă, că ți-aș talentul tău, că fac probleme zău. Fac probleme zău. Că ți-aș talentul tău, fac probleme zău dacă faci așa. Fac probleme. Că ți-aș talentul tău. Ui! Cum făcea unul așa de pe... Cred că știți de cine vorbesc eu. Da, mă, eram obligat să iau toți bănuții aia. Și acum cred că îmi arată unde mai sunt... Bă, nu! Bă! Nu, grivete! Bă, grivete, hai că te țin o minte, fii liniștit. Te țin o minte, grivete. Băgam în picior. Grivetele tău. Grivetele tău, să-mi bag piciorul în grivetele tău. Grivetele mătii. Nu! Mânca-mi-ai! Nu, băga-mi-ai piciorul! Vino-mă încoa! Mai vii? Bun. Bun, băga-mi-ai piciorul când e să mă. Grivetele naibii. Ne! Acușe. Uiii! Este puțin. Hai, băgăm aici. Apropo, o să ne jucăm și Minecraft. Aoleu. Ok, trebuie să mă duc după ăla. Trebuie să mă duc sus, dar eu ca să mă duc sus acolo trebuie să trec de chestiile astea. Ok. Trebuie să trec de chestiile astea ca să ajung acolo sus. De chestia asta. Instrumentul de tortură. Este un instrument de tortură. Jocul ăsta, știați că jocul ăsta am căutat și este chiar și pe PlayStation jocul ăsta. Și are peste câteva mii de descărcări și de cumpărări. Ce naiba să ăștia? Iepuri? Iepuri ăștia. A intrat albina în apă. Nu, Grivei, fii cu minte, Grivei. Grivei, vezi că ți-ai bătaie, Grivei! Fii cu minte. Ți-am zis că ți-ai bătaie. 3. Ok. Grivei, stai acolo că te omor, Grivei. Acolo să stai. Ok. Grivei, vezi că... Grivei, văd că s-a conmințit. Bă! What the f... Văd ceva acolo. Cred că știu ce trebuie să fac cu cubul ăsta. Le iau după ani.
ducem... Bă, nu! Ne ducem în partea asta că noi suntem șmecheri. De așa o luăm. Frumoasel. Și lăsăm acolo pe grivei pătrați. Ok. Ok, aici nu știu cu ce mai putut ajuta asta, dacă am făcut chestia asta. Doar nu contează. Noi o să mergem mai departe. Ca să omor pe ăștia. Că mi-au prins prietenii. Ursuleți, mi-au prins prietenii ursuleți. Hai mă, griveiule. Hai bă, griveiule, dacă te ține. Ți-am zis că nu te ține. Așa. Aici, așa. Ce aici? Bosălău! Dar și eram sigur. No, no, God. No, God, please, no, no. Nu, nu. Bă, dar și de unde să știu cum cad pietrele astea? Gata, l-am omorât. Am terminat, am luat un ursuleț. Dar mai avem mulți ursuleți de luat. Fiți liniștiți că mai avem destul de mulți ursuleți.